Deci trebuie neapărat să vezi asta. Deci trebuie să fim foarte bine atenți la cine alergăm. Deci Cui nu cerem poți, ajutor. da, adică și nu poți sluji la doi domni. Ori lui Dumnezeu, ori Mamona. Ai luat-o cu Mamona, așteaptă să te ajute El. Că după aia, adică ăla nu te mai lasă dacă te-o prinzi în mână. Și tu o să spui că nu te ajută Dumnezeu. Nu, sunt urmările la ceea ce ai făcut tu. Ai luat legătura cu El, i-ai întins mâna, păi acum ăla trage de tine, nu te lasă ușor de mână, ce odată i-ai dat de bunăvoie. Deci trebuie să fim foarte atenți, de bunăvoie facem lucrurile astea. Și pe aia mai strigăm că cipurile, că nu știu ce, iară să revin la cipuri și la astea. Știți care e problema cea mai mare? Pentru că mi-era o discuție, mulți mă sună, părinte, dar buletinile astea, pașapoartele, ci cu ele, când eu spus nu știu cine, că e lepădarea. Zic, bă, oameni, nu e lepădarea. Și am mai vorbit de lucrul ăsta. E o pregătire pentru omul, vezi, tot ce e modern, acum îl pregătește ușor să-l obișnuiască. Când o să ajungă atunci să fie obișnuit cu lucrurile astea, că tot sunt într-o schimbare continuă. Și atunci deja nu ți mai pare ceva. Dar nu e lepădarea în sine. Că Nu uitați să lași un like, comment, subscribe sau follow.